Dă un follow pe Trovo pentru 10.000 de ani de noroc. O să primesc. Bă, Fabiane, bă, o să primiți, guys, mulți follower. Dați un like pe Trovo, eu sunt moșneagul vostru preferat. Nu, guys, cel mai bine, nu bagați în seamă pe moșneagul chiț. Așa, dă un follow pe Trovo pentru 10.000 de ani de noroc și pentru a-i trăi cu Merlin în casă. Perfect. Followers pe Insta nu ne trebuie pentru că suntem cei mai fericiți după lume. Stai bă că m-am drogat, stați puțin guys, nu știu ce am pățit. Yes! Traffic paradise, in the sea, I wish I could do it. I the thing. Stați că m-a apucat nebuneala. Gata, guys, trecem din gură pentru că vorbim cu Boșorogul Capră. Cel mai șmecher joc copiat după Animal Crossing. Mersi de ghindă, mâncate arduc ducuțul. Deci dacă nu dai o scară în ceva, dă-mi un cadou, te rog eu. Deci dacă nu dai, ești bulan. Gata, guys, nu mai fumăm baloane pentru că da. Mergem la home sau stați puțin că va trebui să vorbim cu Alunelu, hai la doc. Tănetie cu noroc. M-a luat nibuneala. Balunelu! Bă, dar suporta pe aici, nu suport deloc. Bă, n-ai bine să stai aici în maricoanele astea. Nu vedeți cum stă Alunelu, hai la joc? Ce-mi dai cadou, bă? Te cauți prin buzunare? Nu vrei să-mi dai, răule? E, lasă că-ți mai aduc eu ghinde. Câine sălbatic. Darius, dacă vrei, poți să mă deblochezi, dacă nu, nu. Aia. Yep. Animal Crossing. Bă, jocul ăsta mi se pare binișor, copiat după Animal Crossing. Dar era unul cel mai bun copie. Da, ăsta pentru că mie nu merge ăla pe telefon, nu știu, de-abia aștept să-mi primesc de Crăciunul telefon, s-ar putea. Dacă mi-l aduce Boșorogul de Moș Crăciun, dacă nu-i dau tutun în cur. Beatul s-a rezolvat, imediat îți aduce fratele tău. Dăm banii mei, le fac misiunile lui ăștia și eu nu primesc cadouri. Voi vă dați seama? Totuși, morcovii mei, cui pasă? Na, nu vă pasă vouă, mă, guys. Doar mie-mi pasă de morcovii mei. Morcovii mei mari și frumoși. Gata. La crafting cu noi. Trebuie să facem gem. Open. Uite câți morcovi. Giglaia. Bă, mai am morcoviori. Nu mai am. Păcat. Îi fac o tipul ăla misiunea mai târziu. Enter. Mergem la noi în căsuță. Că avem multe de făcut. Stai că avem lumină totuși. Stingem și noi luminița asta. Așa. În primul rând va trebui să modificăm și noi pe aici. Dar nu pe ce? În caz de vine un băiat șmecher care dansează, știe să danseze chesongue, să-i dăm și noi. O băgăm înapoi o exilăm cum ar veni. Gata, tu rămâi acolo. Stați puțin, guys, că va trebui să vorbim. Da, chiar avem și un canal secundar. O să vă pun link în descriere.
Revin.